Bună! Astăzi vă arăt ce mi-am luat de la Matino. Deci, am scos deja din pungi și din protecție ca să nu dureze prea mult și hai să începem. Deci mi-am luat acest gloss foarte drăguț cu iepuraș. O să fac mai multe videoclipuri în care le și testez pentru că nu am destul timp ca să vi le și arăt. Deci am acest iepuraș gloss de la Essence. Bright Eyes, tot de la Essence, am văzut că e foarte viral. Această paletă de concealer, foarte interesantă, tot de la Essence. Paleta asta cu 5 farduri de ochi, asta e de la Catrice, foarte drăguță, micuță așa. Chili Bomb. Pe ăsta l-am mai avut odată, știu sigur că îmi place, dar mi s-a spart. Essence. Încă un gloss de la Essence, din colecția cu fundițe. Mi s-a părut foarte drăguț. Un rimel de la Essence și pe ăsta l-am mai testat. Acest eyeliner de la Essence. Un gloss din colecția What the Fake, tot de la Essence. Plumping Lip Gloss. Și ultimul, acest iluminator, care am zis că este dupe pentru cel de la Fenty. Și am să-l testez și eu. Acum, dacă doriți să vă arăt și să le și testez cu voi, dați like. Pa!